Salutare tuturor, acesta este primul meu videoclip. Sper să vă placă, dați și mie un follow la Edi Viteazu. Dacă vreți, dacă nu, nu. Doar continuu, l-am pe Nani. Deodată îl fac rank 15. Și pe Rosa, care trebuie să o urcăm la rank 200, cum era, la 6 de trofee, poate facem chiar de rank 25. Astăzi în acest videoclip. Sper să vă placă. Da, uitați ce brawlere mai trebuie încă, nu știu. Nu știu acum să-i numărăm, dar vă rog, mai trebuie mult. O, și pe Dynamite. Deci mai întâi să-l facem pe 8-bit, pe Nani, iau pe 8-bit. Pe Nani de rank. Poate joacă acest via cu noi. Place. Dacă vrea, desigur. Dacă accepte invitația. Nu vrea? Ok. Da. Hai. Rămâne ceva? O, nu. Da. Să începem. Bun. Vedeți aici că vreau să fac aceste 500 de puncte. Să le pun pe doamna Rosa. Rank 9. Dar mai trebuie 2 puncte ca să și 9 puncte. Trebuie să facem de ceva. Bun, și dăm play. Da, scuzați-mi numele, dar mă rog, nu mai contează numele. Bun, mergem. Bun, kill. A fost moartă, ne-a primit și trebuie să fie moartă. Bum. Ha, da, rusule, ha, da. A nebunit Brawl Stars, da, rus. Băi, a nebunit Brawl Stars-ul de rus, băi. Ia. Bă, nu cred cum a luat-o, rusulache. Nu, puțin, să vedem. 23, bine să rău până, bine să rău pe trofee. Atunci mai l-am locul 5 și facem așa și vedem lung pe locul 1 și bum, 5 cu Nani. Pentru că noi suntem pro player și ne facem pe acel Carlitos. E acolo, da, uitați pe prostulache. Bă, mor! Nu cred, băi. Băi, m-a luat Carlitos. De asta zic că nu avem de ce am pierdut? Nu trebuia. Mai bine nu mă duceam pe el. Adică am omorât-o pe și nu-l omor pe el. Ce naibii asta, băi? Am revenit în anii 90 sau... Să vină unul aici. Bum, le lăsăm. Și când va veni unul... A, bă, de unde știu că acolo și... Mă rog, numele nu contează pe acest joc, eu am vrut să-mi pun așa. Da, și v-am zis, dați-mi follow și like la acest video dacă vă place. Ce să vă mai zic eu? La Edi Viteazu, follow la Edi Viteazu. Vă rog. Ia tine, știi să joci. Păi, tu dai nimic. Păi dacă dă nebunul la mine, n-am ce face. Hai da. Opa, uita. Uai, mamă, cum stătea Edi, tot zic că nu știu. Zero, e bine, lasă, jucăm noi altundeva. Dăm la Broadball. Fotbal, îmi fac aici schimb, bum, și am trecut.
mai bea, vor muri vacii. Dar, cred că vacile deja trebuie să mor dacă au 22 de ani. Adică văzuța că ea are 22. Nu cred! Deci nu! Uite de unde s-a dus. Ăștia au codul lor, secuiți. A, uite, cine e Longwell? De ce îmi dați numai ruși în echipa, mă rog. La ei, fără un rus care joacă bine. Ui, suntem încă pentru distrare. Da, mai 5 minute. Mă rog. Deci dacă pierdem și meciul ăsta, eu mă duc la duo. Că la solo îmi dă numai. Că la solo dau numai de ruși și eu spun. Hai da! Ăla-i tată! Ăla-i mă rog. Bun, bune, sără. Bune, sără, bune. Hai băi, du-te dracu de împuțit. Mega luzat. Bum, bum. Ai, bă, n-ai. N-am de niciun filmată. Bă, ce prost e. Murbelic ăla. Murbelic curpit. Ok. Da, o să văd și episodul din Anglia. Dar nu știu cum să fac să mă văd și față. Dar mă rog, nu mai contează. Am o față de dimineață. Am față cum se trezește oricine. Am câștigat, dar oricum nu mai jucăm aici pentru că mă e de și nu vreau să fac așa. Bum, bum, său. 20 diferențe. Dăm la după. Deci să nu mă dea cu rusul, tipă că am bilit-o. Deci dacă îmi dă rus. Am nebunit bravo, dar de ruși, bă, ruși. Nu mă dă pe mine cu niciun român, ceva, nu știu. Toai, ce prostus, băi, bă, dar prostus, bă. Mă dau și o mare cam n-ani și ce să vezi, bum, headshot. Da. Deci dacă tu... Mă, pe asta nu mai... Fost. Bine, Sedi. Pe asta nu era. Înainte. Bine. Dacă nu știu... Opa! Dacă scriu... Așa. Amurlani. Aia, păi naiba. Deci dacă tu te duci pe ăia și nu-i omori. Bă, ce double kill făcum puțita. A, uite, dacă mai câștigăm un meci de duo. Deci nu da play again, nu da play again. Nu da play again, aoleu, doamne. Da, să vă spun. Să nu credeți că am, nu știu cât ani. Am de 9 ani. Murlani. Băi, bate, Sivu. Cum că dați notă? La 10. Ai lăsat cu bazele buve? Aha. Băi! Brawl pistol e prea rău de tot. Fugi în primul, fugi! Trăiește, te rog eu! Fugi! Păi ceva, nu știu, stai acolo, așa, bravo!
bun. Îmi duc în capul cealaltă. O, mă, nu... Opa. Dă și tuci. Bă, uite cât de prost e. Locul 3. Hai, da. Poate iau un locul 2. Știți ce fac? Fac o spicie. Stau în bujur până mai rămân 2. Să nu găsesc cu nimeni, dar oricum o să power-up-uri. Să am acolo pentru viață. O, duci din aici. Deci să la power. Deci. Păi al naiba tu. Deja mor. Stai liniștit, mârlanul. Bă, what the fuck? Am omorât eu, ce naiba? Am mirat pe Leon. Hai bă, locul 3. Poate că e ce puțin stai așa. 6. Un trofeu, băi, un trofeu. Nu știu de locul 1, pe locul 6. Plus 1 pe 6, ok. Hai să stau pe locul 6. Nu să nu-mi power-up așa de... Cred că e și omorâți-vă între voi. Ia vezi, facem pare că l-am omorât cu sprinca și cu ele. Dacă dă hani la otra. Mă duci, bă, de aici. Fai, eu! Pro player, ce? Și știu că... Oh! Păi unde, da, mă rog, o să mă omor. De ce mi-l arată pe rând? Nu știi, bă, chiar bine. Rang 15 pe Nanică. Facem Nani până la rang 15. Da. Bun, de cât timp suntem? De 30 minute. Scuzați atunci televizorul, că a venit bunicul meu și na, cum să vă zic eu, a aprins televizorul. Bun. Acum ce am zis? Mi-a dat numai așa, by rarity, să luăm pe nenea asta. Facem la 400 ceva, facem de rang 20, că eu am rang 18. Hai să văd de rang 20, băi, ce zici? Hai mă, să facem de 20. Dani. Zip. Oh, hai să fac power-up-uri din prima. Luau 2 de acolo și 2 dacă mă omorâs pe cineva. Depinde dacă e lângă Titanic. Păi Merlanul, naiba. Te da moare, Merlane. Te da moare, a? Te da moare, Merlane. Vai, mamă, bă.
Deci crezi că m-am făcut că zic, uite bă că stăteam în lanul la peligică. La prărită. Și trebuie să prindă pește, bă. Uai, mamă, băi. Episodul ăsta va fi. Bă, uite mă, că dă amândouă. Deci nu te place, dar neapărat pe mijloci. Bă. Mă, vină cu afară să te dau frumos. Păi, mi-a Mr. P. Pe nea Mr. Peace. Peace. One piece. One breath. One shot. Am făcut cruță. Avem deja cincuță. O cincuță. Iată că eu am aici. În partea aia. Nu nimeni. Dar eu mă duc pe aici. Și dau pe unul acum, dar pare 70. Oh, exact ce m-am zis, bă! Bă, exact! Mă omorât. Tare asta. Cum adică? Nu știu că mă omorât prima. Bă, și v-am zis că dau domnul, băi! Ce joc, băi, ce joc! Nu știu că dacă vine să mi-l stă, dar... Ce n-ai m-am chinuit o grămadă să fac 4 Mamă, mă distracție, la problema e că puneam pe tabletă și tableta este stricată, înțelegeți? O să o iau, mă duc să o iau de la țară, că eu nu stau aici. Acum voi să plecați mai ca mea și na. Trebuie să stau la bunica mea. Yeah, boy! Al naiba. Jackie. Nu mă de aici! Nu dai loc 5 de aia 4. Cum băi? What the fuck? Știi, mai am plecat să dai dacă sta la Vladimir la țară, nu știu, mă rog, da, mă gândeați în cine stau aici la... Da? Bun. Haide. Că nu dă clipul va dura mult, sigur. Cum adică am lag? Băi, ești nebun? What the fuck? Eliminare. De ce am lag? Băi, spuneți-mi de ce am lag. Gata, nu mai am. Da, mai am. What the fuck, cum se mișcă? Gata, aș reveni. Am belit acum, gata, am plecat de aici, că... Iată, deci dacă eu găsesc unul... nu. Mă gândeam. Mai bine jucăm noi la soală și... Opa, micuța. Dă video toxică, băi. Nita! Woo! Mă, unde fugi? Te dai mare. Și mai, fii atentul la asta. Bum, închis. Hai că da. Nu cred! Bă, deci cum n-ai modul să ia acolo? Alo, cu 4. Bun. Deci 5. Da, hai să vedem. Să jucăm la duo. Deci dacă îmi dă iar rost, nu mă las de braț. Nu, Doamne, ce mai bine nu mă las. Cred că după aia... Nu știu, vedeți aici. După... Putem mai juca și altceva, ce mai știu eu. Ce ziceți? Jucăm și alt joc? Sper că da, că nu știu. Hai că da, am înțeles dacă e cea. Băi, deci dacă tu te atingi de ăla. Bine, Spenis. Mă, acolo pe prostul ăla. Hai, bă, ce fughi. Are leoană, bă. Are leoană în echipă, bă. Are leoană. Mi-a dat de micucă.
Mă supără dacă tu îmi dai bine. E din păcate nu-l omoară pe Coxleanu. Ha, mă, ce faci? Omoară. E, păi, fii, al naiba. Tu o să fii. Te-ai strea la pic pe ultimată, să te-am pus. O dă doi șoc ca dracu ultimata aia. Bă, tu mori! Bă, nici nu am zis că moare, bă. Nicio problemă, că a murit. E, apoi. Ha, bă, frate, da, uite, rus! Ești rus, frate, nu înțeleg, frate, deci nu înțeleg. Nu, frate, rău la Brawl, bă, poate fac ceva aici, poate, dacă nu, nu știu ce mă fac. Poate ne rugăm altceva. Hai, uite ce, băi, dacă ăștia ne câștigă cu echipa mea, să-mi bate și eu dacă mai joc ceva. Hai, mă, pe că ești nebun! What the? Bă, deja a dat ultima ta și nu mi s-a dat. Ce băguit a fost jocul, bă. Și o mai am, nu? Cum adică nu mai am, că mie nici nu mi s-a dat ultima ta. Bă, tu ești prost. Ha, bă, ce naibii. Bine, scrauci! Bine, scrauci pe tine. Bă. Ah, sorry. Sorry, man. Da, tu nu mai contează. Ești neutru? Sau ce așa ceva? Bine, Sedi. Lag! Lag! Nu, ce lag! Funny, bro, score, match over. Olha, zice, match over, dar mă rog. Bine, bă, aceeași echipă. E, păi, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6. Păi, înțeleg, bă, ăla dă-ne-a, da. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. A, păi, firea-ți voi să fiți puțeți copii toxici. Ha, bă, știi ce aveți gadget? Și am de power 5. Bă, dacă aveam pe roza mai înțelegeam, dar... 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. Stă de plus over. Bă, frate, înainte jucam super mega ultra bine și acum am jucat ca naiba. E bun. Ce echipă? Naiba. A, dacă sprau pe la copilor, da, dar tu vezi, nu ceva. Poate. A, uite, nu este. Hai, Ghini! Ghini! Trebuia să dai, bă, să vrea să intervine. Să spui. Băi, hai, băi, tu dai în mine. Tu vrei să dai în mine? What the fuck? Cum n-ai bas? A, păi a pus... Păi Gale ăla are power 7, are gadget. Cum n-ai bine făcut voi, bă, pe ăla are power 7? Aoleu, te rog eu, nu fac, nu, bă, lasă-mă să știi să merg ăsta. Păi înțeleg că tu dai, dar nu degeaba ai zic să-și... Aoleu, am înțeles asta. Dacă e ceva, am înțeles, dacă e... Măcar ești tu, bă, hai că dai tu la cheie. Acum vreau să bat piciorul și ești borcan. Borcan, bă, ca borcan, bă. Plecă-mă de aici.
Ești păluga. Păi știrea naiba aia de pălugă cum ăsta. Ia. Bă, da, ăla numai pe acolo, dă bă, fratele meu. Mie, de ce nu pică și mie Sprout? De ce? Niciodată nu arată 6 la Mega Boxing. Mi-a arătat atunci mai de mult, când nu l-aveam eu pe el primul, când aveam vreo 1000 și ceva de trofee și nu, acum nu mai ne arată, bă, știi că jocul ăsta e imposibil. Mamă de aici, de papatule. A, bă, ce n-ai, măcar dacă mă dădeam să fie și gol! Dar o dui degeaba, bă, degeaba, știi ce e degeaba? Deci dacă stai de ultima dată prostul degeaba. Aoleu, păi Giki ăsta e prea OP, bă. Vadim Tudor. Foai, mamă, foai. Țin de-l pe mine că... Mine că cădea asta. Mine propăi. Bă, da. Frate, să dă și pe bel. Eu. Deci dacă ăștia dau gol acum, să-mi bat, bă. Normal că dacă uite-te și tu cum joacă Gia, bă, wow, doamne. Uite. Bă, frate, adică Power 5. Aoleu, la ce să joc eu? La banc. Măcar aici. Gata. Să auzi așa. Mă rog. N-am să star power. Și bum. Uite, aici o gaură, oare unde duce acea găurice? Astăzi vom afla cu ei de unde aduce acea găurice. Sper că vom afla cu ei de unde duce acea găurice, că dacă nu, mă las de Brawl Stars. Nu înțeleg ăștia pun lucruri, ar fi cum la bă, știi, dacă intri în ea, să fii mort. Dacă intri în gaura adversarului sau n-aia din mijloc, să se folosește la amândouă expert. Vedeți că și e în mijloc. Da, după aia nu mai are sens joc, că unii intră numai acolo și dacă Alba, mai dăm noi o ultimation care a fost de căcatul. Și au 14 steluța. Au 14 steluța. El primul se bate cu el primul. Și prima nostru a murit. Bă, deși e imposibil, frate, vedeți cât aș pe rămas. Bă, frate! Colțul ei, tot colțeancă, băi. Bă, uite, și puțin timp. Ziceți de câte un minut și câteva secunde. 11, 15. Măcar dacă le-ar da mai puțin HP, știi? Vedeți, de cât HP avem, vezi cât HP au ei. Hai că colțul ăla e mai înțeleg, dar... E primul, frate. Păi și el primul al nostru ce făcut până acum? Oare ce făcut, bă? Oare? E, păi el primul joacă, mă, și tu! Dacă el primul al nostru nu joacă, stă pe loc ca papă lapte. Lasă, adică să aia mai bine joc cu altcineva, nici cu Roza. Sau cu mine mai bine. Că cu Roza poate pierde, mult și bine. Nu știu pe cine se ia, uite pe scuț. L-am luat de curând. Că nu înțeleg să de mult asta, dar mă rog. Ba, acum chinezi, știi? What the fuck, ce nume, what the fuck, cu față umblitoare făcute din oricării din alea, dalelor și dalelelor, orelor și dalelor, Am făcut chilean. Bă, ura din aia, dacă fac de la mine era mort. Să vedem că am învățat și să vedem că...
Whatever, e 7-4, whatever. Ultimatul, du-te, măcar dacă trebuie să-mi controlezi ultimatul de la ei. Bă, n-a dat nici un pic ultimata. Băi, prea opri și... Bun, hai să stăm acolo, știi, să... Chestie trist. Ma noastră moare din... Băi. Cum n-ai să câștig eu? Nu citești cât aș iau jucători de echipa lor și cât au al nostru. Eu am 2530, ăsta poate are 3000. Asta are 4500. Wow, double kill, nu double kill. Bă, uite-te și că asta se desufle, să desmor. Da, sper că e nu bas. Stai de acolo și joacă bucitele. Vreau să dea ăștia noi, de acolo. Scrie câștigară și noi, Doamne ajută. Da, de cât suntem? De o jumătate de oră. Da, băieți, acesta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Acesta a fost episodul meu, sper că v-a plăcut și ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!